Am glumit. Am revenit cu partea 3, a 4. Asta am vrut să spun. Dar a 4 o să fac în 2 zile. În 2 zile. A 4. A 4-lea videoclip. Stați un pic, dau reclamă. Câștigă Ref Points la cheltuielile cu cardul de debit. Folosește-le pentru activități, mile aeriene și multe altele. Câștigă Ref Points. Gata, o trecut reclama. M-a întrebat de ce au făcut atâta reclama. Acum o să vorbesc mai tare pentru că nu s-a auzit în videoclipul acelalant și da, din păcate nu s-a auzit. Partea a doua n-am mai putut-o făcută că nu s-a auzit nimica. Și acum trebuie să vorbesc mai tare. Videoclipul. Pa, pa! 3, 2, 1 și se închide.